Salut, astăzi mergem să schimbăm ce trebuie să schimbăm, cardul anume, pentru că l-am băgat. Astăzi mergem să schimbăm cardul pe care l-am stricat în mașină și anume cardul ăsta. Nu vă zic ce fel de card e pentru că vă veți prinde foarte repede. E un card cu așa. O să vedeți poza în detaliu pe vlog mai departe, poate chiar la început. O să-l vedeți. Mergem să schimbăm cardul, dar pentru ca să schimbăm cardul am înțeles că trebuie să ducem hârtiile cu noi. Și avem hârtiile noastre aici. Am prins ideea de la un prieten, e cum îi zice? Din Bulgaria, nu Bulgaria. În fine, nu contează de unde este. Și am zis că țin și eu actele în asta și așa facem. Le ținem de promisiune. Să băgăm chestia asta de la camera și să ne ducem început. Că trebuie să prindem la bancă. Din ce am înțeles eu, băncile nu prea lucrează, dar o să încercăm să facem mișcarea asta, să putem să mergem să ne luăm, să ne facă altul card, pentru că nu putem face treabă fără card. Și atunci, bineînțeles, îmi trebuie cheia de la casă, că nu știu unde am luat satul. E dracu de geanta și cu marea învățat. No, bă. Hai că ne vedem când suntem pe drum la bancă, hai! Și am pornit în oraș, oameni buni, suntem în drum spre bancă, dar la bancă trebuie să iei pe partea asta. Ne ducem pe partea asta la bancă. Vedem ce ne zice banca. Până atunci, haideți să vedem traseu. Cred că ați mai văzut traseul ăsta când am fost în data trecută. Nu o să-l vedeți pentru că e blurat acum. Aș vrea ca să se vadă copii, pentru că și de la YouTube vor să ne blocheze cumva conturile în cazul în care văd copii pe ăsta. De aceea o să facem blurat chestiile astea în cazul în care apar copii. Nu vreau să mai editez eu, să fac edit la blurări și așa mai departe, pentru că știți cum e. Mergem să vedem dacă putem să schimbăm cardul. Sper să ajung să pot să ajung chiar la fix ca să schimb cardul. Dacă nu ajungem la fix, atunci ajungem exact mai târziu decât trebuie. Și nu vrem să fie chiar așa, așa că nu cred că ați vrut vreodată unul dintre voi să ajungeți mai târziu decât ar trebui. Adică să ajungi la fix cel mai stat, sau cu câteva minute. Sfatul meu e în cazul în care tu vrei să mergi și ai o programare, eu îți sugerez să-ți iei o zi liberă dacă crezi că nu faci față în ziua respectivă să te duci la programarea care ai avut-o. O să fac chestia asta cu părul până mă tund. O să fac un challenge, o să mă tund dacă facem cel puțin 500 de abonați și m-aș bucura tare mult să mă ajutați, să mă susțineți. Asta e canalul meu de YouTube. Nu știu dacă se vede bine. Asta de pe Instagram, mă găsiți pe Instagram și pe YouTube ne găsiți iarăși. Da, aveam copii deja și e bine că nu se văd și mă văd doar eu și asta chiar e super de bine. Și avem o mașină în față și ia ca așa. Nu se văd doamnele pentru că nu trebuie să se vadă. Bate soarele. Cât mă enervează pe mine soarele asta. Ia ce tare arată.
chestie tare de tot, îmi place mult când pot să fac chestiile astea. Nu prea sunt copii, dar îmi cam sperie treaba cu ăstea, cu restricția de la YouTube. Așa, apropo, ca să ajungi la timp, zic să merg cu 30 de minute, să fii mai rapid, să fii mai repede acolo și atunci e sigur că jos acolo câteva minute bune de tot, zic eu. Pentru că dacă avem programare, am întârziat, să vă zic sincer, am avut cred că 3 programări terminul, cum zic nemții, pe limba lor, adică programări la dentist, și iată că am făcut-o de cacao și n-am mai putea să fac dinții, dar pe viitor îi facem. Oricum avem o programare săptămâna viitoare, vinere chiar. Sper să facem vinerea un vlog, așa că să mă gândesc și eu că ar fi minunat să facem vlogul ăsta. Hai că nu vine câte o mașină, adică dam hop, că săptămâna asta aiurea. Da. Când bate soarele nu ai vlogul perfect. Zici că e, nu știu cum să zic eu, dorat, frate, dorat. Cât o baie și bă, dar când mi ud părul să fac așa. Asta zic câte ceva când ajungem la bancă. Nu cred că o să pot să filmez în bancă pentru că vă dați seama de restricțiile astea mari în bănci. Și nu numai în bănci, mai ales dacă nu le faci o reclamă sau ceva. Uite o cipă, a dormit pe asta, că a dat și înapoi să mă calce. Dar nu, că mergem înainte. Și mergem să ne facem cardul. Doamne ajută să nu fie probleme cu împotriva coronavirus, scuzați. Multe s-au stricat anul ăsta, venind corona peste noi, pe întreaga lume, de fapt. Să vă rugați pentru prietenii voștri, că nu știți niciodată când le mai puteți vedea sau știu eu. Așa că le mulțumim doctorilor care se ocupă în spitale de cei bolnavi, în general de corona asta care e peste tot în lume. Și atunci e nasol, așa să zic. Cred că ajungem imediat la Banca Europeană. Haideți să vă arăt. Nu știu dacă pot întoarce camera. Facem stop cadru și să vă arăt ceva. Așa mă vezi tu pe mine. Genoțule. Mă doare mâna să țin camera asta atâta. Opa, să nu vedem copiii. Să facem cu camera asta așa, ceva. Suntem la... Cine era banca? Banca e aici. Haideți să vă arăt care e parcase pentru noi aici. Aici trebuie să intrăm noi și ne vedem în câteva minuțele. Am fost la bancă și n-am norocul. Asta e banca de care vă zic eu. E chiar în spatele meu. E o bancă care ia bani, îmi ia 9 euro pe lună. Numai pentru că mi-am făcut cont online banking și nu funcționează absolut deloc. Și după aia, ce să vă mai zic, că le mai plătesc 9 euro pentru că îmi fac ei hârtiile alea cu tot ce plătesc, tot ce asta. Dar n-am noroc la cardul care să-mi schimbe, merg cu cardul lor
bancar care l-am și îmi zice că nu puteți să vi-l faceți pentru că vi expirat. Ca să înțelegeți, Germania asta e cu curul în sus, așa o leacă la fazele astea, când e vorba de hârtii. Că nu poți să faci absolut nimic, frate. Și vine să, cum să vă zic eu, pe românești, te piși pe ea de țară, când ajungi la fazele astea cu hârtiile, și să mergi și la ambasadă și pe nu știu unde, te trezești că chiar nu poți face nimic, frate. Și enervant. Am mers cu o copie de buletin expirat și nu era bun. Așa am avut norocul ăsta să mă duc ceva ce nu e bun. Nu știu dacă mai aveam rezerva de la ala. Nu cred, dar haideți să vedem totuși. Hai să facem așa o să facem un vlog așa, căutând în... Bine, e bine să mergi, totdeauna e bine să fii foarte pregătit când e vorba de hârtii. Și o să mă mai uit încă o dată, dar nu tare cred că am eu așa ceva. Bun, am dus ăsta, au zis că nu e bun. Am dus. Uite, asta e hârtia de la bancă, de la ei, online banking, n-am făcut nimic, am 3 ani de zile, m-am încălțat bine. Asta e cardul cu care am fost să-mi schimbă, nu pot pune pe el card. Doamne asta. Și copii de la buletin, dar nu înțeleg de ce nu au unul și... Am expirat în 2012, unul în 2014, nu? Asta e. Deci mai pot pișa pe ele. Să vedem care e faza, mă astea nu mai înțeleg nimic. Așa trebuie făcut cu ceva ce nu trebuie să vadă alții, că e a tău numele și ca să-l arunci la gunoi. O să-mi închid contul online și o să cac și pe banca asta de căcat. Ca așa eu trebuie. Și mă muta la altul. Să se fută în contul care l-am făcut eu la idioță. De asta dracu nu e idioț. Îmi scuzați nervii, dar nu m-am putut abține să vă zic. E chiar enervant, frate, să bată joc de tine că le plătești în fiecare lună 10 euro pe ce? Păi e nimica, mă. Păi e nimica tot. O tâmpenie cât China, frate. Dai 9 euro și n-ai niciun beneficiu după banca asta. Tot în minus suntem. Dacă am o pungă de mărunți și trebuie să aduc la ăștia, că nu pot să merg la magazin cu punga de mărunți să cumpăr, pentru că n-au răbdare să stea să numere mărunții, nu? E ceva normal să n-ai răbdare, pentru că ține o groază de clienți la coadă. Face coada trenului. Și numai așa, o să fac card altă, cum îi zice, cum îi zice, o să-mi fac altă buletin și o să îmi schimb contul. Ca să nu mai vei treabă, să nu mai fie așa de obosiți dumnealor cu lucrul ăsta, că tare să obosesc ei să facă câte ceva bun în țara asta de căcat. Deci când îți faci, hai să-ți vând un pont, în cazul în care
Tu ai acte și ai un Gmail și vrei să păstrezi originalul după ele, faci o copie, o poză faci și ți-l pui pe mail-ul tău și atunci când vrei să dai de toate actele care le ai, le găsești pe mail-ul tău și nu mai trebuie să-ți bați capul de nimic. Știți? Așa stă treaba. O să-l sunăm pe fratelo să văd dacă nu cumva am eu o copie în România făcută de la buletin și ar trebui să am și, dar nu sunt sigur. Hai mă, da. Dar nu sunt sigur. Am avut norocul ăsta ca să vin degeaba până aici, m-am zăpățit de cap. Astăzi e joi și punem vlogul ăsta, îl punem chiar astăzi și să vă arăt cât de nesimțiți sunt nemții aici. Mi-au zis, zice, mă duc cu actele și la care face. Dar știi că oricine poate să vie cu buletinul tău și cu actele tale. Zic, bă, voi sunteți băieți de cap, că nu vine oricine cu hârtiile, cu contractul de la bancă. Și la care face, da, putea să fie altceva în locul dumneavoastră. Cine să fie, mă, nebunule, mă? Bine, hai că trecem și pe asta. Ziceți-mi și voi dacă ați pățit în felul următor să prindeți faza asta să-ți pierzi actele, mai ales când ești într-o țară străină, și să suni la ambasada României și să te trezești că au numărul ăla hăp degeaba, că idioții ăștia care lucră în Germania la ambasadă și că îmi bag joc de oameni, mă. Și numai prin programare merge și programările astea te țin, cred că vreo 4-5 săptămâni, ca să nu zic mai mult. Așa m-am enervat, mă duc degeaba până la banca aia lui Măsa să o ia, că-mi vine să-mi bag piciorul în ei. Cam așa stă treaba cu băncile astea la gozerii ăștia din nemți, pișolcoșii ăștia. Poate că dacă era un român, poate că aveam ocazia să-mi fac un buletin, să-mi fac un alt card, dar nu lucră românii și lucră nemții. Și nemții cât îți de handicapați, nu-ți face o copie nici în ruptul capului, nu-ți face. Am avut două copii, 2014-2012, le-am rupt pentru că n-am ce să mai fac cu ele. Pur și simplu n-aveam ce să mai fac cu ele. Și m-am pus și le-am rupt, așa că hai să ne bucurăm totuși, dacă e o zi așa mai specială, haideți să ne bucurăm noi în felul nostru. O să țipăm mizerile astea, fix în gunoi de aici, haideți că o să vă și arăt. Că-s mai ecologiști așa de felul meu, mai ales când e vorba de acte și nu trebuie aruncate în orice tomberon, așa că ia uite așa. Ia uite așa. S-a dus în coșul de gunoi și mergem înainte, dăm înainte, nu ne lăsăm și mergem și facem treaba ca să fie treaba. Am încercat să descarc niște chestii și nu pot și nu am cum și nu mă lasă și mai sunt multe câte de toate. Zici că îl văd pe vecinul, dar nu e el, că era altcineva de fapt. O să ne tundem când facem 500 de, cel puțin 500 de abonați dacă facem. Ajutați-mă, susțineți-mă și share-uiți pagina și la alții, pentru că să vedeți tot felul de chestii interesante, atât aici cât și în străinătate, în alte orașe, la festivaluri și mai știu eu ce. O să fie mișto de tot. Doar dacă mă urmăriți, avem niște vloguri făcute. Haideți să vă arăt pe lângă ce mașinuțe merg eu, fraților. Aș vrea să am și eu una așa cum are Paint. V-aș arăta mai mult, dar nu o să vă arăt pentru că e chiar numărul de mașină de la bijuteria asta. Bijuterie faină de tot așa.
Nu atâta vă zic, știi? Știți ce? Ia să facem o poză. Să vedem, nu putem face poză, dar de ce? Miramaș, nu putem face poză. Pe aici am văzut mașina, doar că a ta e altă culoare și nu știu dacă e albastră. În schimb îmi place lui băiatul ăsta la alt, vloggerul ăsta la alt, mașina cum și-o tuningată, o nota 10 din partea mea. Să vă zic cele mai tari vloguri din România, că tot am ajuns acasă. O să vă zic că pe primul loc e, cum îi zice, mi-e cam greu să vă zic pentru că e suferință mare să vă zic care este pe... Hai că vă zic pe ultimul loc care e pe primul loc. De la coadă înainte vă zic pe ăștia care sunt așa mai importanți. Ar fi... vloggerii mei preferați sunt așa. Alex Res, undeva pe locul 6. Pain, undeva pe locul... nu. Ar fi, iarăși ar mai fi Gami, nu, Pain, locul 5. După aia mai este Gami, care se clasează pe locul 4. După aia avem pe, o cheamă pe fata asta de la, din 5 gang, tipa asta, Bia, care e pe locul 3. După aia mai era vlogul ăla român care îi plecat în America, a fost în America, s-a mutat în America și îmi place foarte mult și cântă. I-aș da un loc de 3. Nu știu dacă am zis 3, dar mă uit pe vlog și vedem dacă nu rămâne așa numai asta. Și ar mai fi după aia, după 3, locul 2 e Sally, care e number 1, zic eu, în vlogurile pe care le face. Are niște vloguri foarte tari și îmi plac foarte mult. Și cu noi de la nemți. Că așa, bine că nu neamțul țipă, că țipă turco sau marocanul sau, de ce nu, și românul. Dar bine, românii mai simțiți așa o leacă, vă zic eu, pentru că am văzut. Și pe locul întâi este... Pe locul întâi se clasează cine? Dorian Popa. Dorian Popa, care merită toată susținerea mea și a celor care sunt abonați pe canalul lui de YouTube. Dorian e nota 10 și îți mulțumim că ne faci viața așa frumoasă. Văzând vlogurile care le faci, aproape în fiecare zi le face și îmi place ce face. Și mă bucur pentru el. Doriane, baftă la vloguri, îmi plac vlogurile cu challenge-urile care le faci, cu dia, cu atât aia cu piscina, cât și aia cu banda de alergare. E o idee foarte tare, mi-a dat o idee să fac și eu niște vloguri așa. Și mi-a dat o idee ca să merg mai departe. Am văzut un vlog al tău recent de mult. O să vă zic pentru că mi-e place foarte mult Dorian, pentru că încurajează foarte mult. Nu zic că Sally nu încurajează și el, dar el zic că Dorian Popa face încurajările mai mult și are, cum să vă zic eu, vibe-ul ăla de bucurie. Când îi văd vlogurile, nu știu, îmi place foarte mult cum face el vlogurile. Haideți să vă arăt o mașină de la un vecin de-a meu înainte să închid. Asta e mașinuța lui vecinul, o mașină șmecheră de tot, e Toyota. Nu știu care Toyota este, că nu mă știu cu mașinile și mi-ar place să am o mașină. Dar nu mă știu cu mașinile, frate, pentru că nu le am. Dar îmi place să am o mașină cum e asta și cum e asta, a vecinului din blocul meu. Aici stau și eu. Cred că am făcut room tour-ul când stau unde stau și cam asta e parcarea, ca să nu v-am arătat. Asta e parcarea unde stăm noi, unde avem parcare la mașini. Dacă plătești, nu știu, vreo 30 de euro în plus, bine, asta nu ține de 30 de euro, că oricum îți trage, că plătești, că nu plătești, știi? Vorba aia. Și atunci, da.
Eu am fost Ian și vă mulțumesc că m-ați urmărit. Ia să vedem dacă... Oh, ce ciudă, mi dau atâția bani pe gimbalul ăsta, frate, și nu se... Nu, uite. Și nu se întoarce, ia uite. Hai să vă arăt așa. Așa m-ați găsit și mă găsiți pe vlogul ăsta de jos și pe ăsta de sus. Rozice Ian pe Instagram m-ați găsit. Bine, nu mai este valabil treaba cu Ian, dar o să modificăm să mă regăsiți din nou. E o platformă pe care mai postez câte ceva de pe YouTube, n-am postat foarte multe. O să zic mult și bine că n-am mai postat de mult, am început să postăm de câteva zile și postăm fix din Germania, facem vlogurile care le facem. Ar trebui să scriu vlog made în Germania, nu? Că no, vorba aia așa sună bine. Mă, ce păr am, deci nu vine să cred ce mare e părul. Zicea cineva, bă, ți-aduc eu cordelă de la fata, că na, îți prinde bine. Am zis, bă, aduc, nu-i stres. Bine, e vecina cu ăla, știți? Da, na, dăm masca jos că, hai că ne-am obișnuit cu masca. O să cumpăr niște măști, o să-mi pun cu logo-ul meu de pe YouTube sau de pe Instagram. De Instagram am înțeles că e mai altfel, frate. Ei, frate. Ei, frate. YouTube. Bun, asta a fost tot pe ziua de azi. Haideți să ne întoarcem. Trebuie să repunem vlogul în mișcare. Și da, avem doi trâncălui care râd. Ia uite, pe cine o să-l dat. Biciclistul, mă, neamțul, mă, biciclistul, mă, ecologistul, mă. Sunt foarte mulți cu biciclete. Apropo, nu uitați să mă contactați, Chiar să mă și contactați de pe Instagram iamyan10.ro, unde mă găsiți în fiecare, nu știu dacă e asta bine, Ian, nu-mi dau seama, Ian Ro 10, nu e, dar cred că o să schimbăm înapoi, că Ian e de la Marian, doar că am pus I-ul ca să fie Ian. Ok, astea fiind zise, vă mulțumesc că v-ați uitat pe vlogul meu și poate că v-am plictisit sau nu, dar eu zic că v-am dat sfaturi în legătură cu programarea în cazul în care vrei să fii mai sigur că ajungi la fix cu câteva minute, 15-20 de minute înainte să fii la întâlnirea care o ai programată. După aia iarăși cu actele, dacă tu ai acte importante și ai o oarecare, cum să zic eu, dacă ai acces la internet și un telefon, un laptop, ceva, să-ți faci un cont de mail ca să poți să faci poze la actele care le ai. În cazul în care pierzi, uite cazul meu, că nu am făcut poze la buletinul care l-am ca să-l pun ca și act în internet, pe mail, ca să fie acolo, așa că am pierdut faza și o să ne chinuim să mergem la ambasadă, pentru că nu avem încotro. Doar că avem ambasada asta românească care niciodată nu a răspuns și nu o să răspundă, pentru că așa e ambasada asta gândită să nu ne răspundă. Ok. Astea fiind zise, eu am fost Ion și vă mulțumesc că m-ați urmărit. O să pun în... Da. A trecut cineva cu mașina, a crezut că filmez, dar nu filmam. Vrea să parcheze aici și eu la cineva locul. Ce îmi place la nemți, Doriane, cred că te-au copiat nemții cu numerele astea, știi? Toate patru să fie la fel. Adică am văzut un Jeep cu 777, vedem în spatele nostru un Mercedes, pot să zic aproape ultimul Ragnet, nu știu ce Mercedes e, nu știm ce Mercedes-ul este, dar e un Mercedes super mișto.
Și ăsta are 1111. O să fac un challenge cu cineva să vedem câte numere, câte mașini găsește cu aceleași, ca toate 4 numerele să coincidă la fel, să fie la fel. Facem un challenge. Doriane! Ok, bun. De ce zic Dorian? Pentru că sunt fanul lui, oarecum îmi place mult ce produce, ce face și cu felicitări, așa să zic, de la mine. Ok, am fost Marian și vă mulțumesc că m-ați urmărit. Pe YouTube mă găsiți Vlog.ro, Marian Ro. Astea fiind zise, vă mulțumesc că m-ați urmărit și sper să ne vedem data viitoare cu un vlog mai delicat, așa o leacă pentru voi. Cu noapte bună, că vine noaptea și eu vă las. Astăzi este joi și este... Să vedem. Nu cred că avem acces. Ba. Joi, 27 august. Ora la nemți este ora 6:21, în România îi 7:21. Nu știu cât durează ca să punem vlogul ăsta, o să dureze ceva. Dar până atunci facem vlogul cu telefonul pentru că avem camerele de la Nikon 70D Mark III, dar nu facem cu el pentru că e greu. Am ajuns la concluzia că trebuie să-mi schimb camera. Una care să aibă wireless, ăla nu are wireless, în schimb asta o să și fac, o să țin un aparat pentru poze și vom ține un alt aparat pentru vloguri, chiar două. Am făcut un tutorial cu toate treburile alea, ce trebuie ca să devii vlogger. Nu trebuie foarte multe de fapt, trebuie un telefon și niște idei și un nume ca ceea ce vrei tu să faci pe canalul tău, ce te reprezintă canalul de fapt. Canalul meu, să vă zic așa mare parte, îmi reprezintă toată, cum să zic, ideile care le am și de ce nu așa mai haioase, să zicem așa. Eu zic că e ok, da? Sper că nu m-am greșit cu ceva. Ok, dacă am greșit cu ceva, mă scuzați, pentru că se întâmplă să mai și greșești, că nu poți să fii perfect. Am văzut că la Dorian Popa foarte mulți hateri ies pe capul lui. Nu-i bine să facem treburile astea, Bine, e bine într-un fel, dar un pic mai cu garda la sol, nu așa de sus dintr-o dată. Ok, vă mulțumesc că m-ați urmărit, cei care m-au urmărit și sunteți abonați la canalul meu și nu uitați să-mi dați share, subscribe și ce vreți voi, să aveți o zi și o caveluță mirabolantă dacă merg la lucru acum seara. Dacă nu, să-i o noapte bună, încă nu e noapte aici, nu știu în România, cred că e noapte, dar aici nu. Ne auzim data viitoare, eu sunt Ian și vă mulțumesc că m-ați urmărit. Mă găsiți pe YouTube Marian Vlog. Nu, mă găsiți pe YouTube Vlog.ro Marian Ro, simplu de tot. Am pus cu un O de fapt, nu mai e cu 2. Era cu 2, acum este cu un O și mă găsiți cu Marian Vlog.ro Marian Ro. Cu litere mici scrieți Ro, nu uitați să distribuiți și la alții și să fiți în teme cu ceea ce fac eu, adică abonați-vă și dați-mi follow, cum s-ar zice, și dacă adunăm peste, să zic eu am zis 500, da, să adunăm un pic mai mult, peste 500 de abonați în fiecare zi, dacă adunăm cel puțin de 10 ori la fiecare vlog, vă promit că mă tund. Cum o să ziceți voi, dacă o să-mi dați idei cum să mă tund? Ziceți-mi dacă v-a plăcut frizura asta de astăzi, pentru că eu mă văd foarte bine. Ok, am fost Ian și vă mulțumesc că m-ați urmărit. Acum vorbesc serios. Vă las pentru că trebuie să facem și altceva. Și nu uitați să vă abonați, să-mi dați share, subscribe și ce vreți voi. În descriere jos o să găsiți și vlogul de pe Instagram, de pe YouTube și de pe Facebook. Ok, asta fiind zise, v-am lăsat.